Este ora 14. Torționarii comuniști ar putea să rămână fără pensii speciale, pentru că, da, la 33 de ani de la căderea comunismului, încă mai sunt anumiți angajați ai securității, chiar torționari, care se bucură de acest drept. USR a depus astăzi un proiect legislativ în acest sens. Avem o legătură telefonică directă cu domnul Cristian Ghinea de la USR. Bună ziua, domnule Ghinea, vă mulțumesc pentru intervenție. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Explicați-ne de ce a fost nevoie să treacă 33 de ani pentru ca acest proiect să fie în fine depus de către dumneavoastră. Pentru că nu s-a ocupat nimeni de subiectul ăsta până acum, pur și simplu. Oricum, statul român are o politică șchioapă de reparație morală față de ce s-a întâmplat. Un alt punct al legii pe care am depus-o astăzi este acela de a reda Consiliului Național pentru Studierea Arhivelor Securității, CNSAS, puterea de a căuta securiști. Poate nu vă vine să credeți, dar nu are această putere CNSAS, adică nu se poate sesiza, dacă găsești în arhive un nume, nu se poate sesiza din oficiu, trebuie să fie o sesizare externă. În acest moment avem 1300 de oameni care sunt declarați lucrători ai securității. Atenție, asta e altă aberație din sistemul actual. Nu toți oamenii care au lucrat la securitate sunt considerați securiști după lege. Da, deci trebuie să ai o decizie individuală a instanței prin care ai încălcat drepturile omului ca să fii declarat lucrător al securității. Există 1300 de astfel de decizii. Evident, securiștii au fost mult mai mulți, au fost zeci de mii. Deci noi reparăm acest punct prin legea prezentată astfel, prin care cei care au o decizie individuală a unei instanțe că au încălcat drepturile omului și deci au fost recunoscuți ca lucrători ai securității, își pierd dreptul la pensie specială. În mod evident, trebuie extinsă această căutare pentru că, repet, celălalt punct al legii, CNSAS, să poată să studieze din oficiu și să, evident, să avem o trecere în revistă a tuturor celor care lucrează la securitate. Pentru că, după mine, ar trebui să fie o chestiune de bun simț în care toți lucrătorii de la securitate sunt sau au fost parte, de fapt, în acest sistem. Domnule Ghinea, sigur că vor fi voci care se vor întreba de ce, cât timp USR a fost la putere, nu a depus un astfel de act, de document, un astfel de proiect. Iar acum când sunteți în opoziție în fața unei puteri solide, PNL-PSD, șansele de a vedea un astfel de proiect aprobat nu știu cât de mari sunt. Știți, nu poți să le faci pe toate odată. Am făcut multe alte chestiuni, inclusiv Această parte a legii depuse astăzi cu dreptul CNSAS de a putea să verifice din oficiu a mai fost depus de o lege USR. Deci este o propunere a noastră de acum 3 ani, care a fost, atenție, respinsă de Parlament pe vremea în care PSD-ul era la putere. Deci nu e ca și cum a început astăzi. USR a numit-o la CNSAS pe Germina Nagâț, care este o luptătoare pentru adevăr și pentru transparență de 15 ani, de mai bine de 15 ani. Deci USR are un întreg record foarte clar de a încerca să facă lumină în acest punct. Tot noi am pus, atenție, toată reforma pentru toate pensiile speciale în PNRR, care ar trebui să se întâmple în următoarele 12 zile. Asta știm, da. Se vor bloca banii la PNRR. Deci nu e ca și cum ne-am trezit azi dimineața așa brusc și ne-a venit o idee. Dar această chestiune că instanțele, atenție, ea se știu că sunt de practica instanțelor. Instanțele dau aceste hârtii de lucrători ai forței securități, dar lasă cu pensie specială. Deși judecătorii ar putea să ia și această măsură în cazurile individuale, dar nu o fac. Și atunci, ca să nu mai fie la decizia fiecărui judecător, venim și corectăm prin lege această situație aberantă. Deci această lege punctuală vine ca măcar pentru aceste cazuri, repet, în care niște oameni au un act individual din partea statului român, din partea justiției, că au încălcat drepturile omului, măcar să acestora să le tăiem pensiile speciale. Că este culmea nesimțirii, că eu vă înțeleg nedumerirea, dar eu cred că este o nesimțire la nivel național că încă nu s-a făcut acest lucru. Și e o chestiune revoltătoare, e mai mult decât, adică oamenii. Despre câți oameni e vorba? Câți oameni ați identificat dumneavoastră? V-am spus, sunt 1300 care au această decizie deja. Dar CNSAS-ul nu are dreptul legal de a-i verifica pe toți. Deci dacă se rezolvă și această parte legală pe care
aceeași lege depusă astăzi, care are a doua parte legată de această chestiune, atunci vor fi mai mulți. Astăzi l-am avut alături de noi pe Andrei Ursu, fiul dizidentului Gheorghe Ursu. Gheorghe Ursu a fost omorât în bătaie în pușcărie în 86 de către securiști și milițeni. Securiștii din cazul Gheorghe Ursu au pensie specială în acest moment. Dacă să fie foarte clar, deci Andrei Ursu, care era un copil când tatăl său a fost omorât în bătaie, a fost alături de noi la depunerea acestei legi. De ce? Pentru că acești doi securiști au primit această decizie legată de faptul că au încălcat drepturile omului, dar au rămas cu pensie specială în continuare. Este foarte, foarte simplu. Iar unul dintre ei doi a fost șef în SRI până acum câțiva ani. Ca să fie foarte clar continuitatea din sistem. Deci nici vorbă de faptul că România Democratică s-ar fi dezis de aceste persoane. Pur și simplu au fost integrate în sistem. O repet, unul dintre cei care l-au omorât pe Gheorghe Ursu a fost unul dintre șefi la serviciul juridic al SRI până acum câțiva ani. Acum este în sfârșit condamnat, dar încă are pensie specială și măcar acest lucru să-l îndreptăm. Domnule Ghinea, sunteți cel care a introdus în PNRR jalonul acesta privind pensiile speciale. Păi ne apropiem de sfârșitul lunii. Explicați-ne ce se întâmplă dacă nu va exista o modificare legislativă în legătură cu acest jalon, cu pensiile speciale. Păi, în primul rând, e chestiune de obraz. Deci, România trebuia să rezolve problema asta până la 31 decembrie în acest an. Da? Au pierdut un an de zile luptându-se cu un cuvânt. Fiecare spunea, doamne, dar la mine nu sunt pensii speciale la ministerul meu. La armată, la poliție, la SRI, la peste tot. Fiecare a încercat să convingă Comisia Europeană că nu se aplică la el. Ceea ce este o prostie. Pe principiu este foarte simplu. Dacă nu ai o contribuție la pensia, este special. Ai o lege specială pentru care să dă o pensie. Reacția Bruxellesului am văzut-o. După ce s-a dus domnul Ciucă acolo, a înțeles și el că Bruxellesul înțelege că e vorba despre pensii speciale. Indiferent că... Asta vă zic că ce spunea Comisia Europeană e ceva foarte logic și de mare bun simț. Acum că ei au risipit timp și și-au consumat credit diplomatic pentru a schimba această chestiune, ține de prostia acestui guvern care nu stă pe obiective. Da? Deci ei trebuia să găsească Comisia Europeană care pensii intră în această reformă și găsească soluții pentru fiecare dintre ele, pentru că sunt anumite pensii care trebuie tăiate imediat, complet. Nu există niciun fel de justificare ca să aibă parlamentarii pensie specială. Nu este niciun fel de justificare ca să aibă grefierii. Nu este justificare ca să aibă funcționarii parlamentari. Da? Pe de altă parte, militarii și foștii polițiști, care n-au avut la vremea lor contribuție, că nu le cerea statul român, trebuie să faci o aproximare cu soldele lor nete și să aplici principiul contributivității, ca să aibă pe mai mulți ani pensia, să se raporteze la mai mulți ani, nu doar la ultimele 6 luni, cele mai convenabile, cum se întâmplă de a ajuns Ciucă, dar așa are Ciucă 17.000 de lei pensie pe lună, că și-a ales cele mai bune 6 luni de când a avut el. Și înțeleg că e mai mult decât salariul, nu? E mai mult decât salariul de prim-ministru în cazul domnului. Deci, să zici, domnule, ai fost ofițer, ai avut o soldă timp de 20 de ani, la solda aia pe toți 20 de ani să raportezi pensia. Este foarte simplu. Și cei mai mulți dintre militari nu vor fi afectați dacă aplici acest principiu. Bine, dar și domnul Ciucă, i-a permis legea, de-aia a făcut-o, nu? Păi, dar noi îndreptăm legea, asta vă spun. Această reformă a pensiilor speciale nu este împotriva unei persoane Ciucă, e împotriva unei legi care i-a permis persoanei Ciucă să-și aleagă 6 luni când a vrut el cele mai bănoase și să aibă pensie până la sfârșitul vieții pe acest principiu, cu ceea ce este o aberație. Și repet, cei mai mulți dintre foștii polițiști și foștii militari, dacă li se aplică la soldă pe 20 de ani, nu ies în pierdere, pentru că ei au avut un câștig. Și de acest lucru trebuia să se ocupe Guvernul României. Guvernul României s-a ocupat de totul altceva. Și acum întrebarea este ce se va întâmpla cu banii din PNRR. Știți că Guvernul a anunțat acum vineri, a anunțat că a trimis o nouă cerere de plată din PNRR. Da? În care cer 2,8 miliarde de euro. Ei bine, următoarea cerere de plată nu va putea fi trimisă fără să raportăm faptul că am reformat pensiile speciale. Deci acolo va veni buba financiară.
când vor mai trimite o nouă cerere de plată. Când se va întâmpla asta la primăvară, la vară, atunci când Guvernul României consideră că le are, are pregătită o nouă cerere de plată. Mai sunt și alte probleme pe la metrou, că sunt în urmă cu lucrările, dar asta s-ar putea să fie o bubă politică foarte, foarte gravă. Dar ne putem aștepta și la un mic artificiu legislativ, la ceva cosmetizat ca să le ia ochii celor de la Bruxelles și să, care să nu reprezinte până la urmă o atingere a pensiilor speciale? Că suntem în România, nu? Ne putem aștepta, dar ține de capacitatea lor de a negocia și de a găsi soluții, dar până acum n-au avut să aibă niciun fel de discuție, că fiecare a băgat capul în pământ. Ciucă și cu Dâncu au zis că la militar nu se aplică, au decis ei așa, plus că la militar nu se aplică. Bodea a decis că nu se aplică la polițiști. Fiecare a spus că nu se aplică la mine. De drept urmare, să pare că pensii speciale în România au numai grefierii. Cam așa ar fi fost. Bine, valul de demisii din rândul magistraților, care au plecat cu sutele din sistem în ultimele luni, arată că există o temere acolo legată de faptul că ar putea să fie micșorate pensiile lor. Că de-aia au plecat magistrații, nu au plecat că... Am înțeles, dar pe de altă parte magistrații au o pensie medie de 21.000 de lei. Medie, nu cea mai mare. Deci tu, dacă ești magistrat în România, ești la 45 de ani la pensie, cu o pensie de 21.000 de lei, ceea ce este de neacceptat. În primul rând că este rușinos să ieși la pensie la 45 de ani ca magistrat. Da, pentru că poți, nu este muncă în mină, poți să muncești până la 65 de ani. Dar asta este o genul de nesimțire pe care niciun magistrat nu poate explica românului, simplu. Da? Odată. Doi, acest principiu că dacă ies repede la pensie, rămân cu pensia așa, este altă aberație, că nu înțeleg de unde vine, nu este niciun fel de decizie CCR care să protejeze pensia retroactiv. Pensiile magistraților care s-au grăbit să iasă la pensie pot fi și ele reformate și aduse în linie cu contributivitatea. Faptul că s-au grăbit să iasă la pensie repede ca fata mare la măritat nu este un argument că ar trebui să rămână cu pensia asta. Este un mit ăsta că dacă ai ieșit la pensie, gata, ai dreptul câștigat pentru totdeauna în viața ta. Decizia CCR pe dreptul câștigat la pensie se referă la pensiile contributive. Atenție! Și ar fi și o aberație. Bine, nu zic că această curte constituțională nu poate decide aberații, că am mai făcut-o. Dar pe deciziile actuale nu există dreptul de la pensie specială odată câștigată. Există o decizie a CCR pe pensiile magistraților care spune însă că trebuie să fie rezonabilă pensia raportată la salariu. Rezonabil în niciun caz nu înseamnă să fie mai mare decât salariul cum se întâmplă acum. Pentru că magistrații ies la 45 de ani prin lege, nu vorbesc mai de abuzuri. Prin lege magistrații ies la 45 de ani cu o pensie mai mare decât salariul ultim. O ultimă chestiune, domnule Ghinea. De la 1 ianuarie, peste o săptămână, două săptămâni, cât au mai rămas până la sfârșitul acestui an, 20.000 de aleși locali ar urma să primească pensii speciale. Dumneavoastră, cei de la USR, ați tras acest semnal de alarmă. Ce înțeleg că vreți să împiedicați această chestiune? Ce vă reține? Nu, am depus proiect de lege prin care desfințăm aceste pensii. Nu vor intra de la 1 ianuarie pentru că au prorogat. Deci asta este o aberație și mai frumoasă, în care PSD și PNL au dat această lege. Ea există, este în vigoare, dar în fiecare an, prin ordonanță de urgență, se amână intrarea în vigoare. Și inclusiv în acest an, din nou am cerut noi USR, noi am depus și proiect de lege pentru a desfința această lege. Este un fel de minciună pe care PNL și PSD o adresează propriilor primari și propriilor președinți de Consiliul Județene, prin care le spune: domne, noi vrem să vă dăm pensii speciale, dar nu vrea USR-ul, și de gura USR-ului, uite, o prorogăm. Uite, de gura USR-ului, cum ar fi să desfințeze legea asta de tot, ca să nu mai stăm în fiecare decembrie cu frica în sân: domne, intră alte mii de pensii speciale în vigoare. De altfel, asta ar fi o încălcare flagrantă a PNRR-ului, unde, pe lângă faptul că le reformăm pe astea pe care le avem, spune explicit: nu mai intră în vigoare alte pensii speciale. Adică la câtă revoltă absolut meritată există în societatea românească pe subiectul ăsta, să mai creăm alte pensii speciale e deja prea mult.
Mulțumesc, vă mulțumesc pentru intervenția dumneavoastră, Cristian Ghinea. O informație proaspătă, Adrian Videanu a fost achitat în dosarul RomGaz Interagro. De ce? Pentru că s-a constatat că fapta nu a existat. Este în legătură directă Stelian Negra de la Newsweek. Bună ziua, Stelian Negra, mulțumesc mult! Le reamintim telespectatorilor, Adrian Videanu împreună cu omul de afaceri Ioan Niculae au fost acuzați de constituirea unui grup infracțional după ce Videanu ar fi vândut gaze naturale de la RomGaz la prețuri de 4 ori mai mici companiei conduse de omul de afaceri Ioan Niculae. Ei bine, astăzi aflăm pur și simplu că această faptă este considerată inexistentă. Cum ți se pare această sentință? Bună ziua! Surprinzătoare, ca să zic așa, dar în fine, în ultimul timp justiția ne-a obișnuit cu astfel de decizii. O luăm ca atare că numai o instanță de judecată poate lua o decizie în privința adevărului juridic legat de un dosar, dar nu e o decizie definitivă. Procurorii de la DIICOT pot ataca cu recurs și vedem ce se va întâmpla atunci. Oricum, Adrian Videanu, dacă se menține această soluție, cred că va avea o șansă să revină în politică, nu pentru că na, instanța l-a judecat l-a absolvit de orice vilă în acest dosar și să eventual să înceapă să facă jocuri pe la București, nu? Unde e un tumult, așa, nu se știe cine cum cu cine va merge. Și probabil există un astfel de scenariu al unei reveniri a domnului Videanu în politică? O astfel de decizie îi creează o pârtie domnului Videanu pentru o posibilă revenire. Acum domnia fără să ne spună dacă va reveni sau nu în politica bucureșteană, dar mă gândesc că ar avea ceva polițe de plătit, între ghilimele, domnul Videanu, dacă decizia este menținută și la instanța superioară sau dacă procurorii nu atacă. Nu știu exact ce calcule își fac și procurorii după o astfel de decizie. Da, trebuie să spunem că a durat ceva până când a apărut o sentință în acest caz. Da, a durat 5 ani de zile. La vremea respectivă, de ani, Videanu, dacă ne mai aduceam aminte, a mai fost arestat, dar într-un alt... Cred că am pierdut această legătură. Mulțumesc mult, Stelian Negra. Te rog, te auzim. Dar a fost multă agitație la vremea respectivă. El a fost arestat preventiv într-un alt dosar legat de niște tranzacții cu terenul, dacă nu mă înșel. Atunci și-a dat demisia de la șefia PDL-ului. A fost multă agitație la vremea respectivă. Ce vremuri când gazul era vândut ieftin. În această perioadă să vorbim despre gaz ieftin pare aproape incredibil, dar iată că a existat, probabil că au existat acolo suspiciuni ale anchetatorilor. Mulțumesc foarte mult pentru intervenție, Stelian Negra. Vă spuneam, Vladimir Putin a anunțat că în această săptămână are de transmis ceva important către lume. Până una alta, Vladimir Putin se află astăzi în Belarus, acolo unde au loc exerciții militare ample. Există și această solicitare a lui Zelenski de a face un armistițiu de Crăciun, de a pune războiul pe pauză în această perioadă a Crăciunului. Domnul general Cristian Barbu este în legătură directă cu noi. Bună ziua, domnule general, vă mulțumesc mult! Care ar putea să fie acest anunț pe care Putin are intenția să-l facă în această săptămână? Salut, mâna! Mulțumesc pentru invitație! Bună ziua tuturor! Da, ne gândim că momentul acesta este unul cu totul și cu totul special. Niciuna dintre țările pe care le vedem în acest moment în plan mondial nu a trecut printr-un Crăciun, nu a trecut printr-un Revelion în timp de război. Lucrurile acestea se întâmplau undeva în urmă cu 80 de ani și sigur că era o altă structură mondială. Așadar, ne putem aștepta la faptul că această creștinitate ar putea să-și spună cuvântul și cumva, dintr-o măsură unilaterală, Moscova, această echipă absolut inumană de la
Kremlin să ia totuși o decizie ceva mai umană, ceva mai creștină și să stabilească, așa cum spuneam, în mod unilateral, încetare a focului, măcar până pe data de 14-15 ianuarie, când, după calendarul vechi, ar trebui să fie anul nou și pentru cei care merg după această socoteală. Mă gândesc că acesta ar putea fi acest anunț care să intereseze mai toată lumea. Pentru că dacă nu interesează pe mai toată lumea, atunci anunțul ar fi unul de război, unul belicos, și nu cred că este cazul ca în fața poporului rus și de această dată Putin să apară ca cel care de fapt și de drept face în așa fel încât sicrierele să se întoarcă în Rusia, la părinți, la rude, la frați, mai pline ca niciodată. Ar putea Putin să anunțe faptul că Belarusul se alătură războiului, pentru că astăzi Putin a ajuns, până la această oră, din câte știu, în Belarus. Înțeleg că se fac presiuni asupra acestui fost aliat sovietic pentru a se alătura unei ofensive terestre împotriva Ucrainei. Nu cred că va fi acesta momentul în care Belarusul va fi anunțat ca un partener pentru o agresiune împotriva Ucrainei. Probabil că se va mai lucra la acest aspect și spun acest lucru din două considerente, și anume, în primul rând că Belarusul nu este pregătit pentru o acțiune militară sub nicio formă. Belarusul în acest moment este încă în faza de trecere a unor categorii tip miliție la o categorie de tip armată, să zicem, cu instrucție ridicată. Și în al doilea rând, cu toate utilajele militare pe care le-a dus Putin în Belarus, lucrurile încă nu s-au stabilizat, pentru că cei de acolo nu știu să utilizeze chiar tot ceea ce a transmis Putin. Dar să nu uităm că Putin are și el nevoie de Belarus, numai pentru acțiunea militară în sine, ca teritoriu, și poate mai încolo și ca forțe și mijloace militare, dar are nevoie și de armament, are nevoie și de muniții, lucruri pe care s-ar putea să le împrumute sau să le ia cu totul de la prietenul său din Belarus, cu ideea că va oferi altceva în schimb. Și cred că acest mic târg, mic troc, se poate realiza, având în vedere faptul că în Belarus mai sunt ceva rămășițe utile armatei lui Putin. Imagini impresionante. Cum arată pregătirile de Crăciun la Kiev? Cum arată în Moscova? Sunt imagini extrem de emblematice, pentru că avem acest brad de Crăciun cu porumbei ai păcii. Înțeleg că este o donație făcută de mai multe companii în mijlocul Kievului, în timp ce Moscova este decorată cu un semne de război, domnule Barbu. Da, fiecare prezintă ceea ce în acest moment ar părea a fi interesul principal. Moscova nu renunță la război și știți că discutam în emisiunea dumneavoastră că Moscova nu are cum în acest moment să renunțe la război, pentru că îl are în frunte tot pe Putin, iar Putin ca persoană nu va renunța. Ne gândeam noi la un moment dat că ar putea să dispară, că ar putea să treacă într-o fază complicată a existenței sale. Uite că lucrurile n-au evoluat așa și Putin este destul de tare după toate sondajele pe care le-am citit și noi în ultima perioadă. Tare în sensul că este sprijinit în continuare de majoritatea populației chestionate. În schimb, sigur, la Kiev lucrurile se pare că deja au ajuns în faza aceea în care omul se satură de bine, dar se satură și mai repede de rău. Și atunci, sigur, Kievul caută probabil o cale prin care să iasă un pic din această groapă de potențial în care se află de atâta timp și în care până una alta se adâncește, pentru că, să nu uităm, și numărul morților și răniților din Ucraina este un număr impresionant de mare, iar pierderile, distrugerile sunt
aproape greu de contabilizat și de luat în seamă. După cum știm, solicitarea președintelui Zelenski de a adresa un mesaj cu ocazia finalei Cupei Mondiale de Fotbal a fost respinsă de către FIFA. Zelenski și-a postat mesajul pe Instagram. El vorbește acolo despre posibilitatea unui final al războiului. Spunea, urmărim împreună finala, asta se întâmpla ieri, și sperăm să vedem împreună și sfârșitul războiului. Cred, domnule general, că este prima oară când Zelenski vorbește, nu știu, oricum, cum vi se pare comparația finala campionatului cu sfârșitul războiului? E aspirația sa? Cum vi se pare? Tocmai discutam puțin mai devreme și spuneam că probabil că resursele au început cumva să se micșoreze și mă refer mai ales la cele de ordin emoțional, la cele de ordin psihic. Ceea ce se întâmplă în jurul lui Zelenski, până la urmă, cred că îi dă o stare de nesiguranță pentru zilele următoare. Și atunci caută, pentru prima dată, cum bine spuneați, această idee de a lega sportul, sportul de performanță, sportul cu nuanțe mondiale, de situația din Ucraina. E un pic exagerată situația, pentru că sportul are termeni clari, are conduite clare, are momente clare și un final cumva prevăzător sau prevăzut sau limitat ca timp. Pe când acest război, așa cum este dus acum și cu pretențiile pe care le au ambele părți, aproape intangibile, de nediscutat, războiul nu are un termen de finalitate. Nu se poate compara cu ceea ce am văzut aseară. Îmi pare rău pentru Franța, regret, am ținut cu tot sufletul cu Franța, cu președintele Macron, care era singurul președinte acolo care susținea echipa, dar asta e sportul, adică trebuie să înțelegem că mai se și pierde. Pe când aici, în Ucraina, nimeni nu vrea să piardă și până la urmă cam toată lumea vrea să câștige, ceea ce este imposibil. Mulțumesc foarte mult, domnule general, pentru intervenția dumneavoastră și pentru că l-ați amintit pe președintele Macron după o foarte scurtă pauză, discursul motivațional livrat de șeful statului francez în vestiarul tricolorilor, în vestiarul echipei Franței după înfrângere, un model de comunicare politică pe care îl vom analiza alături de profesorul Dumitru Borțun după o scurtă pauză. Asta se întâmplă în Argentina. Ce s-a întâmplat aseară în Qatar? O secvență foarte interesantă, care va fi cu siguranță analizată de profesorii de comunicare politică. Emmanuel Macron a mers în vestiar, a rostit un discurs motivațional către jucătorii echipei Franței. Auzim un fragment din acest discurs și îl comentăm alături de profesorul Dumitru Borțun. Mais vous avez eu le cœur, la faim, l'envie et le talent d'y aller. Et pour ça, je voulais venir vous voir, pour vous dire merci. Et vous avez fait rêver des Françaises et des Français qui en ont besoin. Donc merci à vous. Merci à celles et ceux qui vont peut-être arrêter le maillot après ce match. Il y en a plein qui sont très jeunes, qui vont en faire beaucoup d'autres. Plus que moi comme président, dites-vous bien. Donc vous allez en gagner des autres parce que vous avez une expérience embarquée qui est dingue.
Donc voilà, ce soir ça va être dur, mais dès demain on est parti à l'assaut, parce que c'est comme ça qu'on les gagne. C'est comme ça qu'on les gagne. En tout cas, moi, je suis fier de vous. Vive la République et vive la France. Cu lacrimi în ochi, Emmanuel Macron le spune fotbaliștilor francezi că este mândru de activitatea lor. Bună ziua, domnule profesor Borțun, vă mulțumesc pentru intervenție. Bună ziua, cu plăcere. Este o secvență pe care niciun, nu știu, profesor de comunicare, niciun spin doctor, așa cum se numește, n-ar putea să insufle unui lider politic. Emmanuel Macron și-a urmat instinctul, s-a dus în vestiar, a spus ce a putut el să spună mai mobilizator și a conchis Vive la République et vive la France. Cum vi se pare acest fragment? Mi se pare minunat. Ca profesor de comunicare pot să vă spun că, în primul rând, înainte de discurs, însuși gestul de a se duce în vestiar este demn de un mare om politic. Pentru că putea să nu se ducă. A fost în tribună, i-a aplaudat, a fost și la decernarea medaliilor și putea să lase impresia că a plecat dezamăgit și ofuscat. Nu. S-a dus la ei în vestiar și le-a ținut un discurs și mobilizator, și inspirațional, și puțin paternalist. Când i-a spus lui Mbappé, ești tânăr, ai doar 24 de ani, a vorbit ca unui fiu, ca un tată către fiul lui, care să-i dea speranțe și să-i spună că nu e totul sfârșit, nu aici e sfârșitul drumului. Deci, un discurs nu doar inspirațional, ci un discurs și inspirat. Pentru că el acoperă exact rolul care decurge din statutul lui, președinte al Franței. Vreți să vă dați seama, aici vreau să fac o distinție între statutul de manager și statutul de lider. El a vorbit mai mult decât un conducător. A vorbit ca un adevărat lider, inspirațional, pentru că, o spun pentru cei care ne urmăresc, diferența ar consta în ceea ce spune Saint-Exupéry. Dacă vrei să construiești o corabie, nu e suficient să faci jos de oameni, de materiale și să organizezi șantierul. Trebuie să cultivi în oamenii tăi nostalgia după nemărginirea mării. Ăia vor face o corabie bună. Un lider adevărat, spre deosebit de un manager foarte bun, un lider adevărat mai face și asta. Inspiră oamenii, îi ajută să viseze, să aibă un vis. Ori Emmanuel Macron asta a făcut. S-a dus în vestiar cu lacrimi în ochi și le-a spus: vă felicit, suntem mândri de voi. De ce? Pentru că nu ați pierdut un meci pur și simplu, ați pierdut finala. Ați ajuns până aici și ne-ați făcut să fim mândri că suntem francezi. Și mai e ceva de observat, cum a terminat. Vive la République, vive la France. Asta este viziunea modernă despre națiune. O țară este, în primul rând, un proiect politic. Vive la République. E vorba de valori politice care adună pe francezi sub aceeași cupolă. Și unul zice, trăiască Franța. Nu au o viziune de aia de tip tribalist, de tip etnicist despre națiune. Națiunea este, în primul rând, un proiect politic și care stă pe valorile de acum 200 de ani ale Revoluției franceze, libertate, egalitate și fraternitate. Iată de ce este un discurs care merită făcut în școlile de comunicare cu studenții. Și națiunea a avut aseară un vis, asta le-a spus și el jucătorilor de fotbal, ne-ați făcut să visăm, ceea ce era o chestiune de care aveam nevoie și pentru asta suntem mândri. Domnule Borțun, lucrurile astea nu se învață. Oricât de bune ați fi dumneavoastră profesorii, dacă nu se simt lucrurile astea, nu, mi-e teamă că nu se pot învăța. Nu. Noi contribuim la formarea unor specialiști în comunicare sau la crearea unor buni comunicatori, cum ar fi omul politic. Dar întotdeauna lucrăm cu materialul clientului. Dacă el nu are stofa necesară pentru a vorbi așa simțit, din adâncul inimii, cu lacrimi în ochi, degeaba îi pui textul în față, că îl va recita. Nu va spune din toți rărunchii cum a vorbit Macron aseară. Dincolo de... E foarte interesant ce s-a întâmplat în țară, acolo unde suporterii s-au încleștat cu forțele de ordine. Supărarea era mare, au fost peste 200 de arestări în Franța ieri.
pentru că de supărare au început să se bată între ei pe stradă. Cum poți ține la francezul de acasă, nu neapărat cei din vestiar, pentru care cu siguranță acest discurs a contat. Francezii de acasă, cum au perceput, credeți, acest tip de discurs? Că la noi am fi spus, românii se pricep la toate, inclusiv la fotbal. Da, s-a trezit și ăsta să meargă să-și facă exact imagine acolo. Da. Da. Să se hrănească din haloul de imagine al fotbaliștilor. Nu, sunt convins că o parte a francezilor l-au perceput ca pe un discurs politicianist. Dar dacă te apropii mai atent de acest discurs cu lupa, ca să zic așa, constați câtă doză de sinceritate e, câtă doză de autenticitate și spui, da, bravo Macron. Este într-adevăr discursul unui mare om politic, care nu întâmplător a ajuns acolo. A ajuns crescând odată cu parcursul lui, cu cariera lui politică, a crescut și în interior. S-a maturizat și intelectual și afectiv și a ajuns capabil de un astfel de gest. Ori, pentru cei de acasă, ideea este să se cultive în continuare această idee a performanței. Performanța a fost maximă. Ei n-au pierdut doar un meci, au pierdut o finală. Au pierdut și cu greu la lovituri de la 11 metri, unde tensiunea e atât de mare și succesul sau insuccesul sunt despărțiți de un fir de păr care se numește context, rezistență la stres, emoționalitate și așa mai departe. Deci n-au ce să-și reproșeze. Pot pur și simplu să spună, e ca și când am câștigat finala și campionatul mondial. Suntem pe locul 2, al doua ediție la rând, după ce ediția trecută am fost pe locul 1, acum am jucat a doua finală la rând, iar Didier Deschamps, asta e foarte important, că Macron a spus că îl vrea în continuare și l-a dorit în continuare antrenorul naționalei. Ce înseamnă asta? Nu avem de reproșat nimic nimănui, nu numai jucătorilor, nici stafului tehnic. Asta înseamnă exact ce vă spuneam, capacitatea de a duce până la cel mai înalt nivel speranțele pentru viitor și demnitatea francezilor. Iată de ce nu e întâmplător unde este acest om, pentru că face exact ce îi revine în fișa postului, președinte al unei mari națiuni. Vă mulțumesc foarte mult pentru analiza dumneavoastră, domnule Dumitru Borțun. Efectele serialului Wednesday, câți dintre dumneavoastră n-ați văzut, sau copiii dumneavoastră, adolescenți, mai mici sau mai mari, n-au văzut deja acest serial, un serial filmat în România. Ei bine, efectele sunt îmbucurătoare pentru România, sunt căutări pentru hoteluri în București în creștere, au crescut cu 55% căutările, oamenii vor. Ce să vedeți? Și mai ales serialele contează foarte mult pentru promovarea unei destinații și asta și croații, cum au făcut-o și australienii. Da, este într-adevăr ceva deosebit pentru România și avem în sfârșit o primă, un prim serial care ne promovează foarte, foarte bine, deși am mai avut și în trecut. Să nu uităm, poate primul film foarte cunoscut filmat în România, se știe că în România, Cold Mountain, cu Nicole Kidman și Jude Law, în 2002 sau 2003. A contat, oarecum. Sigur că da, a trecut ceva de atunci. Haideți